Șoferii care vor fi surprinși în trafic de poliție fără a deține poliță de asigurare RCA valabilă în termen, da, vor plăti amenzi până la 10.000 de lei. Amenzile nu vor mai fi de 2.000 de lei sau de 1.000 de lei decât este astăzi și cu acea măsură complementară, tehnico-administrativă de reținerea plăcuților de matriculare, ci va fi de 10.000 de lei plus reținerea plăcuțelor. Ce oprește asupritorul să facă mâine 20.000 de lei, 30.000 de lei? Nu-i oprește nimic. Vedeți, toată această chestiune, ASF-ul e stat în stat. Bun, eu acum... Gândiți-vă, nici președintele ASF-ului odată numit de Parlament, el nu mai poate fi dat jos de către instituția care l-a numit. E în lege chestiunea asta. Știm, e numit pe 6 ani... Da. Și nu mai poți, deci trebuie să intre el într-o situație de incompatibilitate ca să... Deci unde s-a mai pomenit ca un individ numit într-o poziție de conducere să nu mai poată fi dat jos de către instituția care l-a numit în acea poziție de conducere? Sunt niște viduri legislative care poate ele vor fi la un moment reglate, dar discutam și în pauză.